America, o țară cu mașini mari și cu mașini scumpe. Și poate una dintre cele mai interesante mașini de aici este Tesla Cybertruck, pentru că este destul de unică. Așa că în videoclipul de astăzi o să găsesc una. O să merg acum pe stradă și sunt curios cât de mult timp îmi ia să văd un Cybertruck. Știți voi, mașina aia foarte interesantă, făcută de Elon Musk și care este destul de populară pe aici. Cred că o să stau undeva 30 de minute. O să mă duc pe o stradă principală de aici, cu foarte multe mașini și să vedem cât de mult durează. O să stau cât de mult trebuie. Deci dacă durează 5 ore, stau 5 ore pe stradă. Deci să vedem. Este ora 3 și am ales să stau pe strada asta numită Redwood Road. Acum e ora 12 noapte în România, ora 3 aici. Chestia e că traficul e foarte rău între orele 4 și 5, pentru că lumea pleacă de la muncă. Numai că acum nu prea sunt mașini. A few moments later. Din nefericire mi s-a închis telefonul din cauza frigului, deci a trebuit să mă întorc peste câteva ore. Știu că sună amuzant, dar acum este ora 5 afară, este rush hour. Și de ce este ora 5? N-am așteptat până acum, dar mi s-a închis telefonul că este foarte frig afară, sunt cam 0 grade și de asta am revenit acum. Deci o să pornesc cronometrul la ceas să vedem cât timp durează până văd un Cybertruck. Când văd un Cybertruck, videoclipul ăsta se încheie. Deci să vedem. Sper să nu stau aici până vine noaptea. Planurile mele la început însă s-au dovedit a fi greșite și a durat mai mult decât mă așteptam, deci uitați-vă până la final să vedeți că a fost destul de interesant. Un lucru pe care nu știam când am venit în America este cum arată semafoarele al trecerii de pietoni. Și aparent este un omuleț alb pentru a trece și pentru a nu trece este o mână de culoare portocalie care face un semn ceva genul se oprești. Aștept de un sfert de oră aproape afară și se face noapte și încă n-am văzut niciun Cybertruck sau nicio mașină foarte scumpă. De-abia acum începe să fie rush hour și sunt din ce în ce mai multe mașini pe stradă. Au trecut aproape 28 de minute și n-am văzut încă niciun Cybertruck. Mi se pare foarte amuzant însă că americanii pun stâlpi de ăștia de curent făcuți din lemn ca să pară mai autentici, mai de design. Și România tot pentru design s-a gândit să mai aibă câțiva stâlpi de curent făcuți din lemn. Dați seama că oamenii care au Cybertruck, care își permit un Cybertruck, nu lucrează cam de la 9 până la 5 seara. Și e extrem de frig afară, îmi îngheață mâna pe telefon. Dacă știți voi sentimentul ăla când îți îngheață mâna efectiv când o pui pe telefon, așa sunt și eu. De asta nu o să filmez foarte multe cadre de pe stradă, doar o să stau pe chestia asta de beton de aici și o să aștept să văd un Cybertruck. Trec o grămadă de mașini, dar niciun Cybertruck până acum. One eternity later. Au trecut aproape 45 de minute și este mult mai greu decât mă așteptam. Mă așteptam să fie de clipul ăsta foarte scurt, să zic, am ieșit 5 minute până afară și am văzut un Cybertruck și cam atât a fost, numai că e mult mai, a durat mult mai mult decât mă așteptam. Și m-am gândit să schimb un pic planul, să merg la o intersecție între două străzi mari de aici din Utah, de lângă Salt Lake City, Redwood Street și altă stradă care tot este mare și stau aici la intersecția lor. Și această schimbare deloc a funcționat, pentru că acum îmi dublam șansele să văd un Cybertruck și fiți atenți ce s-a întâmplat. Nu pot să cred ce s-a întâmplat, deci a trecut un Cybertruck și n-am reușit să scot telefonul din buzunar pentru că mi erau mâinile înghețate și n-am reușit să-l filmez. Și acum o să stau afară până îl văd pe următorul. A trebuit să am puțină răbdare și faptul că era ora de vârf și treceau mii de mașini pe lângă mine m-a ajutat și după o oră și 16 minute s-a întâmplat asta. Și am văzut un Cybertruck. E pe cealaltă parte a drumului și sper să-l filmez acum când trece. Sunt așa bucuros! În sfârșit! Poate că noi românii nu avem așa de multe mașini scumpe sau nu avem niciun Tesla Cybertruck. Bine, în următorii ani sigur să fie vreun veric prin București care o să vândă un Cybertruck pe piese. Numai că noi românii avem ceva special ce încă n-am văzut în America. Și acel ceva special se numește Dacia Logan.